În acest video vom despacheta un storcător de citrice Philips. Pachetul conține storcătorul, instrucțiunile și certificatul de garanție. Storcătorul de citrice Philips include un sistem de stocare a cablului sub carcasă pentru economisirea spațiului. Datorită sistemului de anti-alunecare, stoarcerea este mai ușoară, storcătorul stând într-o poziție fixă. Toate componentele demontabile ale storcătorului pot fi spălate. Storcătorul de citrice Philips este foarte ușor de folosit, iar rezultatul este unul foarte gustos. Nu uitați să dați like, subscribe și follow pe Instagram, iar noi ne revedem săptămâna viitoare.